Bună ziua, dragii mei, cei cu soare, lună, Venus, ascendentul de nord în rac. Am zis că partea a doua pentru luna august, care sper să mai aibă încă o etalare, cel puțin, sper. Partea a doua va fi relații, voi și încă cineva. Ce sare, stați un pic. Superb. Ascultați și partea a tăi în cazul în care n-ați ascultat până acum. Apare luna. Lumea. Tot am vorbit de un cerc, iar s-a arătat acest cerc. Încheiați un capitol. Învățați lecția când apare în poziție normală. Înseamnă că ați învățat lecția. Vă ridicați deasupra unor situații. Rămâne de văzut. Deocamdată n-am scos energia centrală dintre voi doi. Poate că sunteți la distanță, că a apărut în etalarea a doua, care ține de relații. Poate sunteți la distanță, peste hotare unul de celălalt, da? Poate că există un semn de pământ, un semn de pământ sau un semn de aer, da? Care are o tendință, să zic, mai escapantă. Este, nu vin tot timpul cuvintele corect, dar pentru că mai vin și în engleză, din păcate, dar creează o situație toxică și voi vreți să vă detașați de această situație toxică. Posibil și acasă, da? Posibil persoana ori e căsătorită, ori are o relație de lungă durată despre care voi nu știți, că apare totuși mincinosul, da? Cel care fuge sau fuge, da? De relații, fuge de relațiile de lungă durată, relațiile în care trebuie să se angajeze, să-și asume deciziile, fuge. Cineva fuge tot timpul și adaugă tăcere și o răceară, că a apărut foc și gheață. Posibil, poate nici nu comunicați ca lumea în această perioadă și uite așa, racul intră într-o atmosferă de toxicitate. Poate se creează și o dependență de acest personaj. Vai, că-l vreau, că-l iubesc. Nu. Iubiți-vă pe voi. Că asta e mesajul de la îngeri. Iubiți-vă pe voi. Acum am zis, n-aș mai vrea să zic că musai, că e semn de pământ, că e semn de aer. Uneori trebuie să spun că vă place, că nu vă place. Ia uite, regina de spade. Am zis semn de pământ sau semn de aer. Regina de spade. Comunicați. Pentru unii, există o poveste de dragoste între voi, și un semn de aer. I-ați simțit foarte profund, ați simțit că ați mai avut relații în altă viață, poate v-ați cunoscut în copilărie, poate acasă, dar este nevoie de un nou început, o nouă etapă, iar apare lumea. O nouă etapă în care eventual să comunicați mult mai emoțional și unul și celălalt, evident, dacă vreți să meargă treaba. Și să renunțați la blocaje, la concurență, la atitudini obsedante sau conflicte mentale, dacă vreți. Haideți să vedem, așa, scurte mesaje. Nu, aici vreau să mă opresc. Vreau să mă amestec o dată. Dacă. Asta a fost probabil pentru o singură persoană sau pentru două, trei. Nu știu exact pentru cine. N-am cum să vă cunosc pe toți. Rac. Energia generală din... Uite, magicianul. Dintre voi doi, nevoia de a se manifesta ceva nou și resursele trebuie să le găsiți în voi, nicăieri în altă parte. Bine, n-am clarificat magicianul, dar așa simt. Tăcere, între voi doi tăcere, lecția spirituală. Voi doi trebuie să învățați această lecție spirituală. Nici regele de spade nu vorbește foarte mult, chiar dacă are pasiune. Acum nu mă opresc, musai la zodii. Are o atitudine foarte, ia uitați-vă și voi. Persoana cu care comunicați, ori nu vorbește
Și faptul că nu vorbește vă creează această decepție și rană în suflet. Dar, fără supărare, unii dintre voi sunteți în preajma unei persoane care este foarte aventuroasă, dar mai puțin profundă. Și aici este schimbarea. Trebuie să se ofere ceva stabil. Dar nu se poate oferi nimic stabil, pentru că lucrurile în general sunt secret, neînțelese, neclare. Apare Marea Preoteasă. Și trebuie să se producă transformare. Transformarea care vă poate aduce, evident, fericire. Dar fericirea este în noi, în voi, da? Nouă de cupe. Și asta înseamnă justiția divină, da? Momentul în care cei doi, noi, în general, acum vorbesc despre noi în general, nu ne putem atrage perechea perfectă până nu ne găsim noi fericirea. Fericirea nu o găsim în afară, o găsim în noi. Deci, între voi doi, tăcere. Să zic în întuneric. Nu înțelegeți anumite lucruri și trebuie să le înțelegeți separat. Am vorbit la voi de vindecare și de transformare. Haideți să vedem. Ce simțiți voi față de ei? În această... două cărți. Puterea și Marele Preot față de ei. Va trebui clarificat, evident, dar până una alta. Puterea, 8. E luna august, da? Luna august. Pe de o parte, simțiți că vă temperați în această situație de dragoste pasională. E un leu aici, leu. Leu e casa leului, apropo de zodia leului, da? Care va aduce multă pasiune. Acum, c-o fi leu, c-o fi alt semn de foc, chiar variază. Poate să fie și semn de pământ sau taur, iar nu contează foarte mult pentru mine, poate pentru voi. Ideea este că vă temperați sau credeți că ei se temperează. O să clarific. A fost vorba ce simțiți voi pentru ei. Pentru unii dintre voi, simțiți că trebuie să vă temperați pentru că ei sunt într-o relație, am văzut 10 de monede, într-o relație, au familie. Asta este pentru unii, un mesaj pentru unii. Pentru alții, simțiți că aceste personaje sunt foarte puternice și împreună ați putea fi un cuplu perfect și împreună ați putea fi acel cuplu, că aveți o legătură spirituală profundă, de-aia a apărut și eremitul și eremitul ține de spiritualitate. Deci este vorba de ceea ce simțiți. Și într-un fel sau altul, simțiți că aceasta este o lecție spirituală și confirmă lecția spirituală și Marele Preot. Eventual, unii dintre voi, că aveți, vorbiți cu îngere, bine, Marele Preot nu este înger, dar reprezintă o zonă religioasă și ca să ajungem către spiritualitate, uneori trebuie să trecem prin zona aceasta religioasă, să înțelegem niște legi care ne-au fost date, nu degeaba au fost date aceste legi, pentru a trece prin niște etape. Unii, da, ați vrea să iertați, să vă detașați mental de niște chestiuni și să o luați de la zero, să zicem, în secret, să vă urmați intuiția sau să depășiți niște frici și dacă sunteți singuri, pentru că apare o persoană singură și o persoană stabilă, iar căsătorită singură, dacă sunteți singuri, vă doriți perechea care să vă susțină și care să lupte pentru această dragoste. Rămâne să vedem ce alte cărți mai apar. Ce simt ei? Ia uite, nevoia de transformare. Asta o să o pun la mijloc.
Pentru că încă nu cerusem întrebarea. Nevoia de transformare, da? Iar e o situație în care nu vorbesc, 5 de monede, care trebuie vindecată. Ia uite, voi, semn de pământ, de apă, semn de pământ eventual, sau semn de aer, semn de pământ. Ideea este că aveți nevoie de vindecare. Steaua în acest context, asta îmi sugerează, vindecare, într-o situație în care nu comunicați. Ce simte? Ia, măi, temperanța. Pentru unii poate să fie un săgetător, varianta pozitivă a săgetătorului sau cineva cu planete în săgetător. Interesant că a apărut două cărți. Ia uite, 9 de cupe. Săgetător care se gândește la voi, eventual că apare 9 de cupe, la voi sau la alt semn de apă. Sau la alt semn de apă, să zicem. O altă interpretare ar fi, pentru că dau mesajele în funcție și de diferite grupuri din care faceți parte, ce simt ei. Amândoi vă temperați. Și puterea se temperează și temperanța se temperează. Simt că voi, 9 de cupe, trebuie să vă temperați și trebuie să vă vindecați, să vă transformați. Eventual voi vă temperați, dar simțiți că sunt foarte autoritari, pe de o parte, într-o direcție, nu în orice direcție. Au o autoritate specială în fața voastră și în acest motiv vă temperați. Nu puteți eventual fi în preajma lor așa cum ați fi în preajma altora. Mamă, dar ce cărți intense! 4 arcane majore până acum, toate foarte puternice și 9 de cupe care înseamnă stea, am văzut-o mai devreme, înseamnă vindecare, speranță. Ei speră la voi că vă vindecați, speră că și ei se vindecă de trecutul acela de 3 de spade care l-am văzut în prima parte. Speră că vă veți echilibra cupele, emoțiile în interior și împreună. Speră, pentru că asta înseamnă 9 de cupe, speră. Dar, pe de altă parte, simt că și ei trebuie să se vindece, să se vindece de o situație cu voi, eventual excepțional de emoțională, dar care v-a adus la tăcere și tăcerea aceasta vă duce la transformare. Sper că mă înțelegeți unii dintre voi. Da, s-a consumat semn de foc. Iar apare semn de foc, să zicem. Apare și leu, da? Ia uite și regina de bâte. Multă, multă pasiune, dar v-a consumat această energie. Simt dragoste, dar simt că este nevoia și de trezire, pentru că lângă temperanță și soare și marele preot, trezire spirituală. Eu cred că amândoi conștientizați că fără vindecare nu se poate în această situație, în această relație. Clarificăm puterea. Arac. Ia uite, împărăteasa. Oh, și împăratul. Vă doriți această legătură spirituală, vă doriți, simțiți că ceva vă separă. Dacă unii dintre voi ați fost împreună cu acest împărat, berbec, taur sau chiar și balanță, apare o separare între voi. Separare înseamnă și tun și justiție. Eventual din cauza unui semn de foc. Pentru unii. Și lumea iar încheiere de capitol. Puterea a fost clarificată de împărăteasă. Vreți să vă temperați, să creșteți spiritual, să fiți acele 4 regine într-una, da? 4 într-unul. Și pentru asta vă trebuie răbdare, trebuie să vă abțineți. Da? Să nu vă manifestați nici prea mental, nici prea emoțional, nici prea pragmatic, nici prea pasional. Asta înseamnă împărăteasa. Pentru un număr dintre voi, posibil să vă influențeze în această perioadă în care vreți să vă abțineți. Ego, fricile, pasiunile, să vă influențeze și mama sau tata. Pentru că marele preot poate să fie cineva din familie, da? Reprezintă familia, concepte despre familie,
tradiții și, și împărăteasa poate să fie mama. Pentru unii, sunteți influențați de familie, de tradiții, de mamă. Și asta, într-un fel sau altul, vă... Nu, temperanța în general e bine. Temperanța... E bine să ne abținem. Pentru că lucrurile, pasiunile, acest cavaler de bâte, pasiunile, trebuie să fie testate. Și justiția în acest context poate să fie nevoia de echilibru a acestui cavaler de bâte. Iar semn de foc. Leu, săgetător sau berbec, mai mult sau mai puțin. O persoană pasională. Trebuie, da? Să închidă un ciclu, un stil, și să se echilibreze. Și eventual, după această tăcere, că iar apare tăcerea mare, ruptură, separare, transformare, eremitul, în această separare, în această perioadă, să vă găsiți echilibru. Ca să nu mai vorbim de persoana divină, că nu putem vorbi pentru toată lumea de așa ceva, vă găsiți echilibrul financiar, mental, pe toate planurile, da? Emoțional. Clarifică marele preot. La raci. Dacă vreți să fiți voi aici, în această poziție, puteți să schimbați cealaltă poziție. Oh, am văzut și marea preoteasă. Ha. Am zis, iar răbdare, iar apare răbdare. V-ați făcut foarte multe griji. Multe, multe, imense griji. Poate unele v-au făcut să vă și scadă imunitatea și să fiți la pat într-un fel sau altul. Multe gânduri fără rost. Însă, a apărut, poate, din cauza unui semn de aer sau din cauza unui semn de pământ. Iar apare situația asta. Sau semn de foc, în fine, să zicem. Ideea este că acest marele preot a fost clarificat, da? De cele două cărți. Și pentru că a apărut înainte, înseamnă să vă conectați la tradiții, la religie, la biserici, la un consilier pe relații, da? Cineva care vă consiliază, vă deschide niște chei. Vă deschide niște uși, vreau să zic. Are niște chei speciale. Deschide ușa sufletului vostru, minții voastre și înțelegeți relațiile altfel. Și învățați eventual să investiți, să vă luați timp, pentru unii care nu vă luați timp pentru relații, și să investiți cu grijă în ce? În creșterea voastră, în această perioadă în care, să zic, nu comunicați. Și iar apare, să zicem, un mesager. C-o fi de pământ, c-o fi de altă zodie, mai mult pentru mine nu contează foarte mult, contează pentru voi. Eu doar am zis, posibil să fie semn de pământ. Dar apare comunicare, o comunicare, o nevoie de împăcare, care într-adevăr aduce o mare bucurie. Mare bucurie, dar mare grijă că în continuare apare și diavolul și șapte de spade. Există niște lucruri pe care nu le înțelegeți, niște obsesii care încă nu s-au rezolvat, nu s-au înțeles, care uneori vă va face pe cel puțin unul dintre voi să... Să fugiți. Și dacă cineva într-adevăr e căsătorit, are tendința să mai fugă. Așa simt cărțile. Clarificăm temperanța pentru persoana cu care are de-a face racul. Ia uite, 8 de bâte, iar s-a arătat, am văzut și mai devreme. 8 de bâte. Posibil voi ați plecat, 8 de cupe, ați plecat, v-ați întors spatele, ați pus niște blocaje în fața unui semn de foc, posibil. Și acum, ori sunteți voi supărați, ori sunt ei, poate sunteți amândoi, că nu degeaba a apărut eremitul la mijloc, da? Posibil că amândoi sunteți supărați, așa simt, că sunteți supărați din cauza acestei despărțiri, acestei rupturi, iar de despărțire, da? Unul a fost foarte aventuros și a vrut să aibă controlul. Dar, controlul asupra acestei povești de dragoste sau asupra dumneavoastră.
asupra voastră. Da? Dar iar apare blocajul. Apare un blocaj care trebuie rezolvat printr-o judecată, o judecată profundă. Lucrurile pot renaște, renaștere, da? Moarte și renaștere, după ce vă conectați la spiritualitate, energia comună dintre voi, după ce să vă mai arăt unde este, unde este, da? După ce vorbiți cu îngerii, da? Asta face, ia uite judecata, vorbiți cu îngerii, vorbiți cu îngerii. Evident că mesajul se poate raporta și la ei, că citeam despre ei. Eventual, ei să vă comunice, își doresc să comunice sau se temperează să comunice cu voi. Posibil și-ar dori să comunice cu voi despre chestiuni spirituale, despre temperanță, posibil unii. Sau că își doresc să... să renască situația. Să vă împăcați. Sunt conștienți că acest lucru nu se poate face decât prin vindecare, prin transformare. Că e 8, iar luna 8-a. Posibil, dacă aveți de-a face, zic posibil, pentru că sunt mai multe variante pentru mai multe grupuri dintre voi. Un săgetător, că iar sunt săgeți, da, și avem și temperanță, să-și doresc să comunice, să călătorească către voi. Și iar, să vă împăcați. Ia uite, conflicte. Are niște conflicte interioare. Clarificăm nouă. Asta? Ia uite, nouă, iar vrea să comunice cu voi. Nouă de cupe a fost clarificat. Speră că se va comunica adevărul. Asta înseamnă nouă de cupe. Speră. În momentul în care și persoana se echilibrează și voi vă echilibrați. Eu zic că amândoi sunteți conștienți că e nevoie de vindecare în această situație. Ați stagnat în această pasiune, în această aventură. A fost o aventură între voi care, într-un fel sau altul, v-a pus să alegeți. Între trecut și prezent sau între trecut și viitor, potențialul viitor. Au fost niște secrete, niște frici de a risca. De a risca. Iar apare semn de pământ, semn de aer, semn de foc. Deci am spus că această persoană își dorește comunicarea cu voi, speră că se va comunica adevărul, se va comunica despre frici, despre stările emoționale, despre posibilitatea sau dorința lor de a o lua de la zero și de a pune o cărămidă la această construcție a turnului. Deocamdată nu vorbesc foarte mult, dar simt. Sunt supărat și ei și voi, da? Iar apare turnul, iar apare 4 de cupe. Semn de aer, semn de foc. Ar vrea să comunice. Ce ar trebui să faceți voi în această situație? Și repet, puteți să fiți în partea cealaltă dacă vreți. Da, ce trebuie să fiți voi? Ia uite, preîmpărăteasa, da? Am zis că puterea a fost clarificată de împărăteasă. Ca să ajungi împărăteasă, îți trebuie mult timp. Nu te transformi, pentru că vorbim de transformare chiar așa de ușor. Dar ideea este că trebuie să vă echilibrați financiar, să fiți independenți financiar, să rămâneți singuri, deocamdată rămâneți singuri, dar bucurați-vă de voi, dragoste față, ia uite, take a chance on love, dragoste față de voi. Da. Interesant că a apărut și moartea aici, transformarea și renaștere și Phoenix. Da? Frumos. Ia uite și zero. Deocamdată, până manifestați acest nou început, trebuie să vă transformați, să înțelegeți și cum vă transformați, înțelegând această lecție spirituală, acceptând această lumină, da? Ia uite, Yin și Yang, da? Asta înseamnă, Yin și Yang lovers, să fiți îndrăgostiți de voi în sensul profund al cuvântului, că sunteți creații divine, să vă înțelegeți natura feminină și masculină, să vă echilibrați, de-abia atunci puteți. Și ce urmează? Shifting universes. Transformarea, schimbați paradigma.
în voi înșivă, în viața voastră personală și în relație cu acest personaj. Ce interesant! Foc și gheață a apărut. Ascultați și prima etalare. Foc și gheață a apărut. Am zis gheață, foc, că asta înseamnă Pluto, asta înseamnă moarte, asta înseamnă Phoenix-ul, da? Aici este foc, este ardere și gheață. Trebuie să înțelegeți lucrurile ca să le puteți transforma. Să fiți în neutralitate. Și neutralitate, ce am zis că este? Temperanța. Ce a trebuit să facă ei în această perioadă? Evident, în relație cu voi. Rac. Partener. Ia uite, 10. Să-și asume responsabilitățile, eventual, pentru unii dintre voi, că asta înseamnă un om care își asumă responsabilitățile. Pe de altă parte, dacă îi consumă foarte mult, există un blocaj din cauza unor situații secrete. Ia uite. Unul fuge. E similar cu flăcările gemene din care unul fuge. Posibil să fugă către un semn de pământ, pentru unii, sau pentru alții fuge ca să-și echilibreze viața, să se tempereze, să se vindece, să-și găsească destinul. Hai, mai clarificăm 10 de bâte. Ce înseamnă? Renunțare sau că poate să însemne și renunțare la acest consum energetic? Clarificăm 10 de de bâte la ei. Clarificăm. Hai. Că iar trece. Hai. Da. Să participe practic. Să participe practic. Să nu se mai consume, să se implice, dar într-un mod practic. Că de multe ori asta facem. Ce vă blochează? Poate au și multe probleme la locul de muncă, poate familia, poate au o relație. Ce frumos, ce vă blochează? O altă poveste de dragoste pentru unii. Ce vă blochează? Iau, îndrăgostiții, alegerea. Amândoi trebuie să alegeți, nu doar unul, amândoi. Și aici e blocajul. Ca să puteți să alegeți corect, trebuie să vă transformați. Schimbarea, da, roata norocului. Pentru unii poate să fie o aventură secret care a schimbat situația și asta e o aventură, da? Cu acest as de bâte, o aventură. Clarificăm, drăgostiții. Însă, a fost la blocaj. Ce interesant. Ia uite, da? Decepțiile în dragoste. Decepțiile dintre voi doi. Asta vă blochează. Încă nu puteți să iertați, încă nu puteți să treceți peste. Decepțiile dintre voi doi. Mare atracție, într-adevăr. Mare atracție, dar și decepții. Și aici este alegerea. Alegeți să, da, dați-vă șansa la dragoste, în primul rând. Dragoste față de voi și în momentul în care vă iubiți, știți și ce aveți nevoie și ce să cereți, da? Și ce să oferiți. Cât să oferiți. Ia uite. Eliberarea de... Încă nu v-ați vindecat de răni, de blocaje. Până nu vă eliberați de aceste răni și de aceste... Așa vi se blochează fericirea. Ce vă susține? Și acestea sunt cărți comune, da? Raci. Asta o iau, cred doar. Ce vă susține? Stați în secret. Conectați-vă la intuiție, da? Marele preot și marea preoteasă. Ce frumos! Conectați-vă la intuiție. Înțelegeți regulile, legile în care am fost crescuți, tradițiile în care am fost crescuți. Le aveți pe amândouă. Și conectați-vă în paralel și la intuiție, și la îngeri, că asta face, vorbiți cu îngerii. Amândoi vorbesc cu îngerii, dar fiecare vorbește în felul lui, are un alt limbaj și în alte tehnici. Da? Folosiți-le pe amândouă, cel puțin asta a apărut la rac, dacă vreți să fiți în această poziție. Dacă vreți să fiți în această poziție, asta a apărut la rac.
dacă vreți să fiți în poziția temperanța și 9 de cupe. Și temperanța vorbește cu îngerii și temperanța, amândoi, da, amândoi trebuie să învățați să comunicați cu divinitatea, cu spiritualitatea, cu, da? Altfel, pentru că e o legătură foarte profundă, altfel nu merge. Până una alta apar, ia uite, blocajele, doi de spade, niciuna, nici alta nu vorbește. Și a apărut eremitul ca și energie comună. Asta a apărut la mine. Și în continuare, iar nu se vorbește, deși sunt gânduri obsedante despre această legătură foarte profundă de care unul dintre voi fuge. Da? Și nu se poate manifesta relația stabilă. Pentru unii poate să fie relație cu sufletele gemene, dar repet de câte ori pot, pentru că unii confundați relațiile karmice, relațiile darmice cu flacăra geamănă. Și este mare diferență, nu oricine, sincer, nu oricine are parte de așa ceva și nici nu este chiar confortabil. Și de multe ori este mai bine să fii cu un suflet pereche darmic decât cu flacăra geamănă. Dar, eu mi-am făcut datoria, am spus, sfatul pentru voi este păstrați tăcerea, dar nu în sensul egoist. Conectați-vă la intuiție, vorbiți cu îngerii, crește spiritual, studiați astrele, că asta face marea preoteasă. Eventual, dacă este o poveste secretă, să rămână secret până o înțelegeți. Asta înseamnă și eremitul, înțelegere, e fecioară. Vă pup, cam asta e talarea. Cât vă place, rămâne de văzut. Dacă vă place, da și voi un like, că nu este chiar atât de greu. Și rămâne să ne vedem cu alte ocazii. Iar am vorbit mult. Vă pup, pa, pa!